Koji ti je ovo protiv? 8. Bio sam. Evo, 8. protest, a loptea protesta je išla. Împotriva violenței. Nici o cerință a protestatarilor n-a fost îndeplinită, regimul nu vrea să vorbească cu poporul. Asta e trist, unde trăim, în țară plină de violență și nedreptăți. Dacă poate se pice Vučić, poate se pice și Putin, poate și Vučić se pice, să ne scăpăm de toți dictatorii ăștia.